Tem de 1 hora e 20 minutos a pausa. Și dacă ești, ce contează? Ce trebuie să stai aici jumătate să mâncăm bătaie sau să câștigăm meci? Nu va. Păi, mie mi-a plăcut foarte mult, dacă antrenorul așa a vrut. Ce voi învăța să câștigăm meciul. Eu felicit pe antrenorul că l-a scos și că a câștigat meciul. Ce contează? Păi, voi credeți că cine joacă și cine face schimbările? Nu contează, e campionatul. A, că vă place vouă, cancan, că vrea na un cancan, treaba lui să facă. Dar nu mai există. Că eu, de exemplu, la întrebarea asta nu vă mai răspund. Treaba voastră, vorbiți, întrebați, că l-a certat na un pe aia, fata aia, că ce dumne, de ce nu-i pui întrebarea cine? Păi, asta te interesează, mă, cine face schimbările? L-a certat-o pe fata aia de la Digi, că de ce n-a spus întrebarea cine le-a făcut? Clar, simplu, vrea el. Păi, asta interesa. Ce să faci, mă, tată, nou? Iartă-mă că am câștigat. Domnul Becali, ce crezi că va făcut domnul Elea? Așa că o să vedeți voi că nici Ilie Haralam, că eu așa îi spun Ilie Haralam, pentru că de-aia l-am și luat, că are poartă numele unui bunic de-al meu, Ilie, care era fratele lui bunica, și al lui tata lui Giovanni, care era Haralam. Și a zis, bă, poartă numele la doi din familia mea, Ilie și Haralam. Haralam. Și atunci, nume de proroc și de sfânt. Ilie prorocul și Sfântul Haralam. Deci, atunci eu de aia l-am luat. Nu, mai multe lucruri au fost. Nu numai asta, dar el o să vedeți că dacă voi o să-l întrebați, eu n-am văzut un om deștept și cu bun simț. El a zis, pe mine, dacă mă întreabă chestiile astea, spune, am să antrenez, nu să mă întrebați ce ți face alt schimb. Bă, și asta, adică asta, dacă vezi că am ca întreabă voastră, o să fugă de la conferință de presă. Azi, domnule, eu plec, nu am venit aici, lumea fac cancan. Dacă vreți cancan, sau voi, că nu voi, ăia care vor cancan. Aia interesează pe ei. Eu vă tențează asta pe tine. Dincolo de S-a aceste scris că prenume. aplaudă bine. Ce? S-a scris că aplaudă bine. Nu știu eu de aplaudat și de asta. Treaba voastră ce faceți voi, cancan cu voastră și aplaudat cu voastră. Pe mine mă interesează că am câștigat și mai avem puțin la să luăm campionatul și să ne lăsați să ne pregătim de Liga Campionilor.